Salut, Ibi! Salut. Am auzit că nu-ți plac ședințele. Cred că oamenilor tehnici nu le plac ședințele de fel. Eu nu văd de ce ți-ar plăcea ședințe, cred că ai vrea să le eviți cât de mult poți. De-a lungul experienței mele am văzut mai multe proiecte în care oamenii, având tendința de a comunica în oral, printr-o ședință sau un meeting sau un call, au tendința să-i bombardeze și pe ceilalți cu ședințe. Asta poate dăuna productivității oamenilor și, evident, și progresul pe care oamenii îl au în a dezvolta anumite feature-uri pentru proiect. De multe ori sunt meeting-uri recurente pe care eu le aveam pe proiect săptămânal, care la început erau destul de structurate, oamenii știau despre ce vorbim, dar la un moment dat au ajuns să le facem doar pentru că recurența apare în calendar și nu pentru că vrem să participăm la meeting-ul respectiv, pentru că vrem să aflăm ceva sau să contribuim cu ceva. Și asta se întâmpla pentru că agenda se pierdea la un moment dat. Oamenii setau agenda inițial, erau foarte hyped că avem o soluție pentru o problemă pe care vrem să o rezolvăm printr-un meeting, dar la un moment dat agenda se pierdea și meeting-ul nu mai avea nicio structură. Practic dădeam join și oamenii nu știau despre ce e vorba, evident nu știau ce să pregătească înainte și vorbeam despre chestii, evident, ce țineau de, spre exemplu, era un refinement. Rafinam story-uri, dar nu știam care story-uri în prealabil ca să ne pregătim cu răspunsuri sau cu întrebări și nici nu aveam meeting minutes, nu aveam nicio concluzie. Adică, bine, la refinement poți să zici că treci concluziile în Jira, le dai estimări, dar la alte meeting-uri nu lua nimeni concluzii și să le trimite cuiva. Asta ar fi un aspect. Al doilea ar fi că ziua este foarte fragmentată. Pentru o persoană tehnică, un developer, un tester, cineva care lucrează pe un proiect tehnic, eu simt că ar trebui să am cât mai mult timp liber, continuu, pentru ca să mă pot concentra la o anumită soluție tehnică, să nu am o oră jumate de timp liber și mi se pune un meeting în mijloc, iar eu trebuie să ies din contextul problemei la care lucram și să intru în contextul meeting-ului și apoi să reintru în contextul problemei, să nu consider că asta e productiv pentru proiect, adică o să fie o zi foarte fragmentată. Un alt aspect este faptul că poate tot și de la meeting-urile recurente care se întâmplă, dar în general oamenii care tind să comunice prin meeting-uri sau oral și care au poate și un anumit rol în echipa de Scrum, tind să invite toată echipa la anumite ședințe și nu consideră că nu iau în considerare și timpul pe care oamenii trebuie să-l aloce și faptul că toată lumea trebuie să fie în meeting la același timp, la aceeași oră, în același slot și invită toată echipa în loc să judece dacă subiectul necesită toată echipa sau dacă subiectul poate fi ideal rezolvat în scris sau e destul să participe 1-2 oameni și oamenii ăia să transmită mesajul dacă e nevoie mai departe. Asta e, cred că și aș spune, responsabilitatea echipei sau ar fi nice ca echipa să se organizeze în felul în care, ok, vedem că faptul că suntem toți în meeting foarte des ne mănâncă timp, haideți să vedem ce putem face și venim noi cu o soluție ca echipă tehnică. Hai să punem meeting-urile să conțină 2 oameni, 2-3 oameni și apoi ei să transmită mesajul către noi mai departe. Cum dăunează meeting-urile proiectului? Cred că meeting-urile dăunează probabil și mai mult dezvoltării oamenilor tehnici și asta cumva din aceleași motive. Cred că a fi ori obișnuit să ai multe meeting-uri, ori acceptând să fii dus prin multe meeting-uri zilnice, avea calendarul plin și avea o zi foarte ocupată, considerăm că ziua a fost productivă, dar nu neapărat facem o analiză, ok, a fost ziua productivă, meeting-urile alea au fost utile sau doar au mai trecut o zi din viața mea de developer. Și asta mă duce la alt punct, că dacă noi ca developeri, oameni tehnici, vrem să ne îmbunătățim skill-urile pe o anumită tehnologie sau, în general, skill-uri de programare, testare, ce vrem noi, mă aștept și ca oamenii care setează meeting-uri să-și îmbunătățească skill-urile de a seta meeting-uri și de a fi foarte eficienți în comunicarea prin meeting-uri.
Ori în experiența mea lucrul ăsta nu prea se întâmplă. Oamenii merg din inerție cu a seta meeting-uri și mai degrabă cred că e un downward trend, adică oamenii încep cu niște practice-uri bune de a seta agende și meeting minutes și de a fi foarte focused în meeting și apoi toate lucrurile astea se duc la vale și ajungem să ținem meeting-urile doar pentru că that's what we do. Consider că meeting-urile au și ele valoarea lor pentru dezvoltarea unei persoane tehnice, în ideea în care comunicarea este importantă și felul în care pui problema, dar ce m-a ajutat pe mine nu sunt meeting-urile în sine în care comunic oral, deși alea au un folos, ci mai degrabă comunicarea în scris, să-mi expun gândurile astfel încât cealaltă persoană să înțeleagă tot ce am de zis, citind mesajul, mail-ul, comentariul de pe Jira, comentariul pe Merge Request-ul în sine cu toate detaliile, decât a avea un meeting. Evident că meeting-urile au și ele folosul lor, mesajul meu nu e să eliminăm complet, dar ar trebui să facem ce putem să le reducem. Și cred că asta se poate face destul de ușor dacă avem ca un checklist legat de este un meeting necesar. Și asta ar trebui să răspundem la câteva întrebări. E nevoie de mai mulți oameni în meetingul respectiv, mai mulți oameni trebuie să contribui, pot da input sau mai mulți oameni trebuie să afle informația și trebuie să o afle într-un mod sincron în cadrul meetingului, sau putem să înlocuim mesajul meetingului cu un mail sau în scris. Uneori meeting-uri se pun tocmai, cum ziceam și înainte, din inerție, fără a ne asigura că vrem să adăugăm toți oamenii ăia în meeting, e nevoie de ei, ne luăm ownership că o să setăm meeting-ul ăla cu o agendă și o să luăm meeting minutes, o să fie eficient, oamenii o să fie focusați pe el. Alternative la comunicarea prin meeting-uri. Aș spune că mai degrabă meeting-urile ar trebui să fie o soluție alternativă la comunicarea, alte tipuri de comunicare și în principal alte soluții sunt mail sau înscris. Și aici cred că astea au un mare avantaj pentru că în meeting fiind sincron nu ai timp să te gândești, nu ai timp să-ți compui mesajul. Ori în scris, fiind asincron sau nu trebuie să răspunzi pe loc, poți să-ți formulezi mesajul în așa fel încât ce ai scris să fie foarte clar și cred că ăsta e un skill pe care rar l-am întâlnit la oameni și rar am întâlnit oameni care vor să-și facă din asta un plan de dezvoltare, un motiv pentru care să-și cultive skill-ul ăsta. Trebuie să înțelegem că ce scriem, comunicarea în scris este și ca o arhivă. Pentru mine, ca developer, este mult mai important să învăț să scriu, să comunic prin scris, pentru că în scris interacționez mai mult cu text. Și oamenii o să interacționeze mai mult cu text în proiectele în care o să lucrați, adică textul întâlnim ca și comentarii pe task-uri, ca descrieri la task-uri, ca și comentarii pe merge request-uri, ca și mail-uri, ca și documentații, ca și cod. Și cred că e un skill care trebuie dezvoltat cu prioritate mai mare decât comunicarea verbală. Dacă facem embrace la ideea că comunicarea în scris este mai bună decât comunicarea verbală și ceva ce vrem să dezvoltăm în skill set-ul nostru de oameni tehnici, oricum o să fie o chestie pe care tot timpul o să avem în vedere când scriem și asta e o chestie pe care tot timpul am eu în vedere când scriu, o să-ți pui întrebarea, ok, cum scriu lucrul ăsta cât mai bine? Și ce mă ajută pe mine de obicei este să mă pun în pielea celui care îmi citește comentariul și să mă pun în pielea lui în ideea în care n-aș vrea ca omul care îmi citește textul, comentariul, mesajul să rămână cu întrebări nerăspunse. Și aici încerc să acopăr câteva subiecte, îi dau tot contextul muncii mele, spre exemplu, în cazul unui comentariu în Jira, îi dau toate finding-urile mele astfel încât el să poată merge mai departe. Nu îi ascund nimic din leni, că mi-e leni să scriu. Mă adresez într-un mod în care să nu las niciun loc de interpretare. Totul este clar, facts.